trei idei foarte scurte pe care aș vrea să vi le transmit. Prima este că mă bucur foarte mult că terminăm ciclul ăsta de campanii electorale și că sper din toată inima că pe 7 decembrie ieșim din modusul ăsta populisto-electoralist și intrăm în sfârșit într-un mod economic de gândire, rațional, de care România are atâta nevoie. A doua chestiune legată de tinerețe și voi sunteți partea tânără a clasei politice românești, de care se leagă foarte multe speranțe, doar că aș vrea să vă spun că tinerețea nu este suficientă și nu este un garant că lucrurile chiar se vor întâmpla mai bine decât s-au întâmplat în trecut. Mai e nevoie și de altceva, e nevoie de experiență, e nevoie de dialog de altă natură decât am avut până acum. Mi-aș dori ca următoarea clasă care va conduce România, clasa politică, nu numai să caute acest dialog, dar să nu mai ia decizii fără niște studii de impact importante care să implice mediul de afaceri, fără consultări reale și care să fie bazate pe sinceritate, pe onestitate și nu pe frica întotdeauna că partea cealaltă are un interes ascuns. Și a treia chestiune de care aș vrea să vorbesc aici exact un minut se referă la încredere. Ceva ce în societatea românească lipsește destul de acut și se simte lucrul ăsta. Va trebui, după părerea mea, să ieșim din împărțeala pe găști, noi cei buni, ei cei răi, noi ăia tineri, ăștia bătrâni, noi antreprenori, ăștia multinaționale și va trebui să tragem toți în același sens, în același timp la vâsle, pentru ca barca numită România să ajungă mai repede acolo unde are potențialul să ajungă.